Salutare lume, eu sunt Adi și astăzi am să vă prezint primul Let's Play pe Metin 2 Ellipse, după revenire. După cum vedeți am un cont de început, are FMS, câteva, bine, doar un scut. Aseară am început și, na, s-a schimbat foarte mult, după părerea mea. Mantie permanentă, licori, papuci, ingrediente, așa, cu 3000 de călăuri putem face colierul milionarului, produse biolog, magazin nuntă, așa, special, pietre, doar plus 3, plus 4 le dropăm și cărți. Am lag, cred că din cauza programului, nu pot să-mi dau seama. Freze, frizuri, cum vreți să le luați. FMS plus 6, arme și astea de level 30 sunt plus 6. Armorile sunt plus 9. Coiful și pentagonul sunt plus 6. Ce să vă mai are? Văd că au băgat teleporter. Mai e aici un fierar. Nu știu, să faci costume și freze, văd. Cu PV și experiență. De-astea și monștri. Dar după cum vedeți trebuie gheare, balanțe, fragmente. Da. Animale de companie. Bambi Nud, mini executor și așa mai departe. Sheldon, Cooper, văd. Ăsteași. Panteră, leopard. O să ne apucăm și de farmaci și de crescut, dar mai întâi să facem rost de iteme bune, să le bonusez, să pot să reziste. După cum vedeți, Munu aură. Ce să mai... Cam asta a fost tot. Vă aștept pe Metin. Dacă vedeți numele, când intrați, îmi dați pe me și ne jucăm împreună. La revedere!